Bună! Numele meu este Emilia Priceputu. Eu sunt instructor de yoga și împreună cu Roxana Susca și Florina Cochină organizăm cercuri de femei. Seara am avut un super cerc de femei, un cerc de împărtășiri care a fost foarte, foarte profund. Trebuie să recunosc că nici noi nu ne așteptam să iasă așa. A fost cu o simțire foarte profundă, adâncă, cu multă vulnerabilitate. Femeile și-au dat voie să spună ce au pe suflet și cu multă vindecare. E un cuvânt de care eu mă feresc un pic, dar e imposibil aseară, după ceea ce s-a întâmplat și după câtă energie a fost în spațiu, să nu se fi vindecat în fiecare dintre noi măcar o bucățică, sau poate nu neapărat vindecat, dar așezat la locul ei, acolo unde trebuie. Și aseară povesteam de o mantră pe care vreau să o las aici, pentru femeile de la cerc și nu numai, pentru toți cei care au nevoie. Este o mantră care aduce iubire în viața noastră, invită iubirea în viața noastră. Și mai ales în aceste momente, cred că e foarte, foarte important să chemăm acest sentiment să fie cu noi, să ne țină în brațe și să ne sprijine, să ne deschidem inima, să primim ceea ce este de primit și să vedem care sunt lecțiile noastre în această furtună. Această mantră invită iubirea în viața noastră, iubirea de sine, dar în același timp poate fi și iubirea unui partener. Sunt cazuri de oameni care au practicat această mantră și care apoi au găsit partenerul potrivit. Și eu cred că atunci când trebuie să intre cineva în viața ta, va intra, indiferent dacă e coroana, că încercam să-mi aduc aminte cum zice fiul meu, coronavirus. Și așa cum a existat dragoste în vremea holerei, sunt convinsă că poate să existe dragoste și în vremea coroanei. Și cea mai bună dragoste este cea care începe cu noi și apoi se revarsă spre exterior către ceilalți. Pe lângă acest element de dragoste, această mantră ne ajută să facem spațiu în viața noastră, energetic, și în același timp să înlăturăm obstacolele și dificultățile cu care ne confruntăm. Este o mantră pe care vă recomand să o faceți dimineața sau seara, acestea fiind momentele ideale. Eu o practic dimineața când mă trezesc, nici nu mă dau jos din pat. Și exact așa stau, mă pun în pat, în pijamale, primul lucru pe care îl fac când mă trezesc, și fac această mantră. Ea arată în felul următor. Ea se face cu ochii închiși, eu voi face însă cu ochii deschiși ca să mă pot uita la voi. Sat, car, tar. Sat, car, tar. Sat, car, tar. Și continuăm așa timp de 3 minute. Se începe cu 3 minute și idealul este de 11 minute. Eu, ca să nu mă stresez cu timpul, îmi pun o melodie de 3-5 minute, depinde cum simt în dimineața respectivă. O melodie instrumentală și pe ea realizez această mantră. Este un exercițiu ușor de făcut, dar în același timp este foarte profund. Vă invit să-l faceți, să vedeți cum rezonați cu el și să vedeți ce se întâmplă cu voi după ce îl faceți. La sfârșit, după ce ați terminat cele 3 minute, sunteți cu ochii închiși, cu spatele drept și vă aduceți atenția între sprâncene la cel de-al 3-lea ochi și vă concentrați atenția acolo, de asemenea fiind prezente sau prezenți, că nu este o practică doar pentru femei, și la ceea ce se întâmplă în corp și cum s-a așezat în corp această practică. Următorul nostru cerc de femei va fi pe 16 aprilie, când va fi tot un cerc de împărtășiri.
Și cel de-al doilea cerc, un cerc în care vom avea și practici, exact cum a fost aceasta, va fi pe 1 mai. Cea mai bună modalitate de a rămâne în contact cu noi este să vă înscrieți prin link down below, cum zice toată lumea pe YouTube, în josul acestui material voi pune un link care vă trimite către site-ul Roxanei, iar comunicarea cu voi se va face prin e-mail, pentru că acum pe Facebook toată lumea postează o grămadă de lucruri și putem să pierdem șirul evenimentelor, plus, ca să fiu sinceră, eu când deschid Facebook-ul și văd o avalanșă de informație, nu vine decât să-l închid și să fug. Așa că mail-ul pentru mine este un spațiu controlat și bun în care eu selectez cu cine vreau să comunic. Vă invit să rămâneți cu inima deschisă, vă invit să lăsați această mantră să intre în voi, să vă îndemne să vă deschideți, să ajungem la acel de sentiment de surrender. În română mi-e greu, nu știu un singur cuvânt care să definească acest sentiment. Pentru mine este credința și încrederea că lucrurile se vor așeza dincolo de mintea rațională, dincolo de explicațiile raționale, încrederea că totul se întâmplă cu un scop și pentru un motiv, chiar dacă pentru moment eu nu înțeleg de ce, sau poate fiecare dintre noi avem o intuiție, dar asta face această mantră. Ne ajută să ne predăm voii divine, pentru că ea s-ar traduce cu făptuitorul adevărului, și anume că Dumnezeu, divinitatea, aici puneți voi entitatea în care credeți, se află peste tot și nicio frunză și, așa cum spunea una dintre participantele noastre de aseară, nu cade în această lume fără voia divinității și că, de fapt, totul este parte dintr-un plan mai mare, care, așa cum spuneam, uneori e greu de înțeles, greu de dus, dar singurul lucru, cred eu, care ne rămâne este speranța, deschiderea și iubirea. Noi vă așteptăm cu drag la cerc, vă aștept și aici pe canalul meu de YouTube, unde voi intra mai des, sper, încă am o reținere față de acest canal, să împărtășesc cu voi ceea ce știu și să fim împreună. Mulțumesc! Namaste!